corp estetic, de fapt, o carte pe care a pregătit-o Mircea Dumitrescu. Da? Aceste teorii sunt, de fapt, niște poetice, sunt niște reflexii pe care un om care a trecut prin fizică și s-a exprimat acolo și a avut mare succes, încearcă să-și formuleze în alt limbaj, limbajul poeziei, convingerile sale. Nu folosește, vreau să vă spun, niciunul dintre mijloacele de seducție ale poeziei clasice, adică muzicalitatea, limbajul plastic, metafora, în genere, care este instrumentul de luptă al poetului. Sunt cugetări, sunt reflexii pe care el le pune în câteva rânduri și care depășesc, aici începe secretul lor, și care depășesc, să zicem, comunicarea albă, care este comunicarea omului de știință. M-am întrebat, recitindu-le astăzi, recitind două dintre capitolele acestei cărți, m-am întrebat de unde pornește, pentru că în orice carte există un model. Există chiar ideea lui Mallarmé că orice carte este suma unui șir infinit de cărți. Spune singur de la cine pornește el, și anume de la Omar Khayyam, care a și fost citat astăzi în dialog, un mare matematician, un om și un fizician, și un filozof, și în același timp, prin catrenele lui, el a pătruns în lume, fiind socotit astăzi unul din mari poeți ai lumii persane, ai lumii orientale. Dacă rețin bine ce spune Basarab Nicolescu, autorul acestor poeme, aceasta este marea lui, eterna lui iubire, Omar Khayyam. Bănuiesc că acesta poate fi modelul lui îndepărtat. Să înțeleagă limbajul științelor exacte cu acela foarte aproximativ și care trăiește numai din aproximații al poeziei. Am fost surprins și astăzi a fost cea mai plăcută surpriză mea, ca lector al lui Basarab, să descoper câteva versuri nichitiene în poezia dumitale. Și asta mi-a produs oarecare bucurie, pentru că, nu știu dacă știți, noi venim din același loc, dintr-un oraș, din Ploieștiul nostru, care până acum a dat un mare scriitor, probabil cel mai mare prozator al nostru și dramaturg, Caragiale, dar și un mare poet, un uriaș poet, care este Nikita Stănescu. Noi suntem în viață și deci nu trebuie să ne lăudăm prea mult. Pentru a încheia, vreau să spun că este o carte frumoasă, în primul rând, o carte construită de acest admirabil grafician și artist, în genere, care este Mircea Dumitrescu, pe care îl vedeți aici. Ei văd sculptura pentru prima dată. O carte, deci un obiect estetic, frumos, splendid. Și, în al doilea rând, vreau să-l laud pe Basarab Nicolescu pentru faptul că el a îndrăznit, să spunem așa, să spună reveriile lui despre conceptul tainic inclus, despre toate conceptele cu care îl operează și pe care le împărtășește cu un alt român, Ștefan de Pașco, unul din mari români care s-a afirmat în Occident. Și apropo de ce vorbeați dumneavoastră cu domnul profesor Cioroianu, de românii care s-au afirmat în Franța
Am spus de mai multe ori acest lucru, că Franța a avut după război un ambasador extraordinar aici, domnul Philippe Etienne, un matematician, care a învățat românește și înainte de a pleca, invitat de noi, a ținut o conferință la Academia Română cu următorul titlu: C'est Roumain qui ont fait la France. Mi-a produs atâta bucurie conferința lui, încât iată vă spun și dumneavoastră. Acești români, mult mai mulți decât știm noi. Noi vorbim de cei trei mari români, după aceea de generațiile mai noi, de emigrația noastră științifică, culturală, dar acest destoinic ambasador a citat aici nume extraordinar. Acești români care au făcut Franța. Asta mi-a produs plăcere, pentru că nu-mi face deloc plăcere să văd în fiecare seară, să ascult și să văd alți români care ne fac de râs România în Franța și în alte părți. Doamnă și domnilor, îl felicit pe prietenul meu, Basarab Nicolescu, ploieșteanul Basarab Nicolescu, care și-a spus aici gândurile în seara aceasta. Îl felicit de asemenea pentru această frumoasă carte și trebuie să împartă bucuria cu Mircea Dumitrescu. Și dați-mi voie să-l felicit și pe artistul Mircea Dumitrescu, care pe lângă talent, în ultima vreme are și noroc. A fost primit membru al Academiei Române. Vă mulțumesc! Vă mulțumim! Avem onoarea să-l invităm pe însuși domnul academician Basarab Nicolescu să ne spună câteva cuvinte. Dar vreau să spun doar atât, că ce se întâmplă astăzi îmi întărește ideea că România este altfel și că bune surprize putem avea. Este un minunat eveniment transdisciplinar aici, care se întâmplă cu oameni din științe umane, critici literari, artiști, o expoziție, în același timp o lansare de carte. Cred că suntem toți reuniți prin această dorință de a face față acestei lumi complicate și vreau să-i mulțumesc foarte mult domnului Andrei Dimitriu pentru această ocazie excepțională de neuitat. Vă mulțumesc!